tare tutorial să vă arăt un fel de tutorial cum să nu intrați pe niște linkuri cu moduri false că puteți să vă luați virus. Eu să intru pe niște linkuri care nu le știu, dar eu nu vă recomand să încercați. Faceți pe acest internet browser sau un browser sau cum n-ai să numea această aplicație. Și o să vă arăt la final cum puteți să vă luați modul de Friday Night Funkin' pe gratis, nu știu să vă spun dacă pe gratis, după telefon, adică să vă luați modul de FNF, să nu vă luați virus. Și hai să ne ducem la treabă. Dacă e trebuie și screen, opa. Friday. O scris așa, Friday Night Funkin' mod Android. O să scriu F-R-E. De ce am scris așa? Invers, ce mereu încurc? Frigata. Să vedem ce ne dă. Și vă recomand un site care puteți să-i luați. Așteptați foarte puțin să încarce. Vin până să încarce. Vă recomand să vă luați site după site-uri. O să vă recomand să luați după site-ul acesta, Friday Night Funkin' și acesta și Banana Game. Game Banana. Și o să încercăm multe linkuri să vedem dacă nu să ne luăm poate virus. Dar nu vă încercați asta acasă. Să le instalăm. Vedem. Iar îi dăm donut. Așa, să-i dăm donut. Da, i-am dat donut la această aplicație, deci hai să încercăm și acesta. Aici sunt moduri. Ok. Tu să încerc asta. Cuphead 1v1. Adică V1, 1v1. Wow, de ce arată așa? Ia să vedem măcar asta. Bă, ăștia sunt fake-uri. Asta e fake. Eu nu instalez fake de Friday Night Funkin'. Atunci ăsta ia să vedem. Uite, măcar ăsta nu-i fake. Hai să apăsăm donut. Așa. Al donut. De acum hai să vedem acesta. Ăsta am apăsat iarăși. Ăsta am apăsat. Acum e ăsta. Melody Games. Aici nu merge. Modul de FNF ok. Să cercăm ăsta. Da, hai. Cum naibii fac joc? Păi sper să ce naibii. Asta cred că e varianta de laptop, nu? Aha. Varianta de laptop e. Uite cam ăsta. Hai să încercăm măcar ăsta. Arată poate că zici că e de comandele ca controlele alea. O să încarcă. Moderne. Stă puțin. Vreau acesta. Așa.
La mod. Stai, că nu mai înțeleg nimic. Haide. Da, donut. Haide. Nu dau donut, dar să vedem. Merge. Să-l pun așa. Și revin până se instalează. Și s-a instalat. Iar că cred că se încarcă ceva. Da, iarăși. Trebuie iarăși să aștept 200 de ani. Zici că e Undertale, parcă zici că arată controlele alea. Așa. Deci, așteptăm să încalce. Așa. Și revin până să încarcă, cred că mai ia 12 ani până să încarcă tot. Efectiv am făcut încă o dată și tot așa merge. Ori cred că își bate jocul ăsta de mine, nu știu. Hai, te rog. Că așteptă 12 ani, poate ce să încărc mai repede. Dacă aia mă pune să mai fac, gata, nu mai. Uite, așa. Da. Deci așteptăm să se încalce. Efectiv s-a blocat la 23 și 1. Oh my god, haide-mă odată. Fă-te și tu și Mel, pe cine ar pot apăsa? Și tu, eu nu mai joc. Că n-aș 12 ani degeaba. O să vedem. Ia tricky. Opa, cred că mi-arată ceva urât, cred. Donut. Și acum s-a instalat, dar trebuie să șterg Friday Night Funkin' normal. Da, văd că nu găsesc. Cred că nu l-am instalat. Deci, hai să vedem. Greșit de ăștia. Hai să vedem dacă merg. Hai să începem cu acesta. Așa. Friday Night Funkin'. Come here. Așa, deci haide să vedem. Come here. Deci hai să vedem. Dar cumva o să fiu fake-ătură. Așa să dăm mai încet. Așa. Ok, hai să încercăm statul din 7. Ok, acum văd că arată bine, dar văd că n-are Ewicop cum credeam. Deci poate să ia și eu Friday Night Funkin' cu ele. Mamă, dar sunt bloc uneori.
s-a blocat, nu știu de ce. Dacă s-a blocat, înseamnă că ori el era aplicație. Haideți să vedem. Vedem, ok. Ia să vedem. Ok. Ok, puțin. Unu. Ok. Nu. Ok, am încercat. Hai al doilea. Crești fără niciun motiv. Hai să vedem acest. Ok, nu mergi. Și o să vă arăt cum puteți să luați Friday Night Funkin' cu mod într-o metodă foarte sigură, fără să intrați pe link-uri, decât puteți să intrați decât pe Game Banana sau pe primul link, adică care are asta. Și uitați, scrieți Friday Night fără Friday Night Funkin' Android APK. Asta cred că mai scriu o dată. Să mișcă greu. Cauza internetului ăsta prost. Și urât. Care nu prea e șmecher. O să stau lângă router. Dacă nici lângă router e prost internetul. E sfârșit, e sfârșit, e sfârșit. Ia să vedem. Ia să vedem ce putem și ce mod vreți să jucăm. Dacă eu vreau acest mod să zice să jucăm. Da să lăsesc. Uite acesta. Uitați-vă. Vedeți? Intrăm. Stați puțin că stați foarte puțin. Acum apăs aplicul ăsta de sus ca să vă arăt. O să încarcă greu. Uitați, apăsați pe acesta și apăsați. Și gata, s-a instalat modul, se instalează modul. Dacă vreți. Să uitați. Așa faceți cu toate. Da. Vedeți, așa puteți să faceți cu toate modurile. Sper că a plăcut acest tutorial. Dacă
nu chiar tutorial video. Dacă v-a plăcut, apăsați și voi butonul de like, de subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa!